Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou joc pe acest canal. Astăzi ne vom juca Murder Mystery 2 împreună cu Monster sau Cristi sau îi spuneți cum vreți voi, care e tocmai în fața mea și fuge. Salut! Așa? Ce ești, fă? Inocent, oare crezi că o să spun dacă sunt murder? Crezi că sunt atât de fraier? Zic și eu. Data trecută încercam să te omor. Eu mă voi ascunde pentru... De fapt nu mă voi ascunde, voi merge așa foarte frumos. Eu sunt în totalitate roșu. Da, pentru că nu contează ce am făcut eu ca să primească el roșu tot. Și eu am un skin foarte șmecher numit Plasmite. Am avut și eu un cuțit foarte șmecher numit Chroma Fang. E bun? Nu știu. Dacă e croma, înseamnă că e bun. Bine, el e frate, mi stai chill. Are el doar level 800 pe acolo. Doar atât. Da, 800 și ceva, puțin, nu-i așa? Slab! Ok. Și dacă vă plac... Am găsit murderul. Ia zi. E mystery ăla. Mystery. Ai murit? Ăla din fața mea? Nu, Ăla roșu? zic eu care. Nu, ăla My Name is Cool. Și ăsta roșu e mai nemiscul? Da, uite ăla e murder. Uite-l! Mor My Name is Cool, mor. Bă, mai ești doar tu și el. Unde cuțitul trebuie să fie pe... Pistolul trebuie să fie pe undeva. Uite. Bă, e cuțitul, pistolul. Fuck! No! Bă, mă bucur că n-are ghost. Are! Are ghost? Da, are. Este! L-am pușcat? L-am nimerit? Să mor tu! Da, n-are cum să aibă ghost, că are level 17. Yes! Are doar footstep. Ok, revenim cu următorul match. Picioare grase. Taci, bă! E inocent. El mi-a explicat cum arată o Coca-Cola. N-am nevoie să-mi explici tu cum arată o Coca-Cola, bine? Te arăt cum arată un Pepsi, că am skin de Pepsi, dacă vrei. Nu, n-am nevoie. Eu știu foarte bine cum arată Coca-Cola pentru că beau Coca-Cola, ok? Uite-te! Bă, tu te înveți de la Teddy, da, păi de la Coca-Cola. Bă, dacă mă omori, mă jur că ești gay. Da, mă, facem timp. Ok, timp. Dacă eu sunt arăt... Facem 1v1 la final. Hai că, da. Tu ești murder! Nu, Nasol. din păcate. Manele... Deja ai fi auzit 10 cadavre. Da, genial. Cred că Bine, chiar dacă nu sunt 10 oameni pe care aș putea omoră, sunt doar 9, pentru că îl omori pe My Name is Cool, pentru că e nou. Da, cred că Și vine una după mine. Cred că te auzi mai tare Da. ca mine. Cred că te auzi mai tare ca mine. Da, vrei să zic, vorbesc așa mai încet? Glumeam. E, ce contează? Uite, ăsta e mai name is Cool, care e un coleg de-al meu foarte nenorocit și sper că nu se uită la acest episod. Respira. Cred că asta e murder. Care e asta? Asta dinăuntru, uite. M-am prins dacă e băieți. Care? Aia cu păr mov? Da. Uite, sunt la geam. Vin să te salvezi! Da, nu o văd. Poate mă omoară mai name is Cool. Ia, stai! My name is Cool, stai aici! Stai! Bă, da, stai tântălău rău. Așa, stai. Bă, da, acolo e perete invizibil. Uite că nu pot să sar acolo. Yes, easy. GG. Cine era? Da. Ea era. Easy peasy, rămas cu easy. Ia, chiar era? Da, ea era. Bravo. Ai un Hello Gun și sunt sigur că mai are, dar nu văd eu. Da, ăsta mi-a explicat ce are ăla. Ce ești? Inocentul, are ce? Doar Parcă ziceai că pui doar când e șerif sau murder sau ceva. Lasă, nu mai fac așa, filmez mereu. Eu nu să mă ascund că știu locul pe harta asta. Ce are Moș Crăciunul ăsta de vasului? Chiar tu mi-ai explicat locul ăla, mai ții minte? Ce? Chiar gen, știi locul ăla gen de sub, de jos undeva. Da.
Că e acolo, îmi place mie să mă ascund de obicei. A, da, vreau să fac o chestie. Tu vrei să faci multe mereu. Vino afară. Afară. Afară la zăpadă. Sunt cu moc Crăciun aici. Uite-mă. Unde ești? Unde? Bă! Păi și eu cum te mai omor? Bă! Don't kill! Bă, ce bune, parcă ziceam timpul, angiule. Bă, m-a omorât ăla. M-a omorât moc Crăciun. Moș Crăciun de la tine, bravo ție. Iarăși în acel, mă. E, nu Serios. mai beste. Ce-a scris? Nu mai vorbește urât. E, nu mai vorbește urât. Să-mi zici dacă vezi murderul. Bă, ăsta doar urât vorbește, uite-te și tu la el. Mă rog. Dacă ăsta e mordă, da? El e mai nemiscul. Bă, dar mi-a dat, bă, să mor eu. Deci, fii atent că îl pun pe YouTube cu numele Ești Nenorocit. Bă, bravo. Bă, ce nenorocit, bă, deci fii atent, a trecut Moc Crăciun pe lângă el, nu l-a omorât pe Moc Crăciun, a venit direct pe mine. O să apare pe YouTube. O să apar pe YouTube. Scrie A-P-A-R-I. Apari. Da, bine, cred. Ok, abia aș să vă reacția că nu o să se vadă pe YouTube. Sigur crede. Aoleu. Liniște! Dar pe bune, parcă mă lăsai. A venit frate să peste în cameră. Fac și a închis de pe Discord. Da, nu știu. Cred că va reveni la un moment dat. Am avut și filmare dacă. A, bă, Cristi! A venit frate peste tine. Slab. Și frate o să apară pe YouTube. Te rog să nu fie blondă asta și să nu fie iarăși mai nimicul. Ce a scris în chat? Ce a scris? Dead body report, dead body. Să crede în Among Us? Ce se crede? Ah, l-am văzut. Aoleu. Cristi, te treziși? Apare nu? Sigur că nu. Păi să nu fie ăla. Ok, ăla e undeva pe acolo. Văd eu dacă vine. Mai nimicul. Ia, așa. Hai bă. Ok. Ha. Cam plictisitor. Hai rămân sus de aici. Bă, dar unde e mă murderul? A dispărut de pe viața, pe fața pământului. Uite un om mort, cum de altceva. Bă, dar where is the murder? Dennis. Ia uite unde te sună. Aoleu, unde-i mă asta? A, uite-l. Da, asta e cuțitarul. Băi, cuțitare. Da. Și cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la mine, să dați share și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!